Antena de la Tommy de nu știu cât timp. Mamă, trebuie să fac videoclipul și mai scurt. A, gata. Păi nu știu, 23.344 kb. Kb. Nu leacă, stai așa. Ce e că se putea mult mai rău. De mii. Păi da, se putea și mai rău, să fi fost cu cardurile acolo. Nu iau cam prost? Mă, mane, ai runecat, mane? Toată viața să-l tachinezi acum. Eu? Ce treaba meu? Ce banană. Îți mai amintești, mă, Tița, acum câteva wipe-uri când... Așa o să înceapă fiecare discuție. Da. Ce că da. A, gata, mă, înțeleg de ce nu mergea. Select folder. Păi de ce pula mea mi salvează acolo? Bine. Ești găbă, ești going in the hell. Length. Rotare, tu ești lengthy. Gata, băieți. De ce-i holo pe Tommy? Bro. Ai dat research la holo? Da. Mă. Haide. Bro. Fuck this. Doamne. Ai alunecat? Place, bro? Ia. Alea? Ia cu boltiu cu aia. A avut noroc. Eu. Trebuie să nu aluneci. Ai alunecat? Da. Îl downloadez în PC. Ia cu boltiu. L-am downloadat, gata. Ăsta rămâne aici pe feci. Trebuie să nu aluneci. Doamne. Loșc. Ia. Mă, că tocmai ce l-am downloadat, unde e? Mă. Unde îl găsesc? Da, așa. Gata. Downloads. Îl pun și pe desktop, îl pun. Mane. Mane, ce e asta? Ia cu boltiu cu aia. A avut noroc. Trebuie să nu aluneci. Salut. Doamne. Uite acolo mai sus. Ai alunecat? Da. Da. Oh, e over. Ia cu boltiu. Ia cu boltiu cu aia. A avut noroc. Nu, de plângi. Trebuie să nu aluneci. Stai. Doamne. Ai alunecat? Da. E fucking debil, cică. Ți-auzi ploșcu, nu-ți vine să cred. Ai, mă. La Insta nici n-am asta să mă uite la camera aia. S-a dus, era direct în altă cameră. S-a dus repede să uite după ăla. Mă gândeam, poate mai trece să-i dau info sau ce să-l ajut. Doamne. Ai alunecat? Da. 1K hour player right there. Ia. Ah, nu. Hai repede. Ați luat vreo grid și pentru tren și pentru tot? Păi dar cum? Trebuie să mergeți doi. Bro, bine. Aoleu, doamne. Ce? Păi asta am zis că da. Respect.
Bătița chiar nu râdă tine cu aia, s-a putea întâmpla oricui. Dar totuși, a fost funny în modul în care ai căzut. S-am bat piciorul dacă am văzut așa ceva în viața mea. Mă, explicație, t-a căzut, ho! Ce să-i faci? Mie chiar îmi pare rău că am râs de el. Chiar, bine, înțelegi tu. Bă, rotare, bă. A căzut! A făcut plășic. Coi, dar e prea perfect modul în care a căzut așa. Tiți aveți să nu... Aha. Nu știu. Hai da, tu să zici acolo, băgăm și... Da, în fine. Dar trebuia să te uiți și tu, mai așa. E greu și cu heavy, frate, că n-ai cum, nu vezi, nu poți da ADS să tragi ca lumea. Nu mai hipfire. Nu că nu e accurate la distanța aia, dar... Bă, mai taci. S-a terminat cariera asta. E timpul să trecem la Rocket League, băieți. Și mergem? A, da. Sau era I player will ăla? try my best. Sau era player ăla atunci, că nu mai știu. Dormea Gin, mă luase terenul cu el sau a rămas? A, ce lume. Hai să nu mergem pe Rick. Mă lord. Ah, nu, salutul. Unde e fuel source-ul? Gata. Fuse sauce. Am pot să stau aici. Ia uite. Și n-are cum să trag în cam dragi decât în picioare. Ah, mane. Mă! Mă! Hai să cred pe la tine, da? Ups, am uitat. Ok. L-ai nimerit, nu? Sau, ba nu. A, tot decât asta? Mă, ce truc e baza asta? E cam noapte, s-ar putea să avem o leacă de probleme. Ok. Bă! Credeam că a aruncat unul cu grenadă ceva. Opa. Bă, niciun de ăsta are, să știi, bă. Absolut nimic. A, acum e primul. A tras unul cu M2, cred că. M-am dat o redefense acum. Și bunișii. Ok, nu am, oricum ar fi, nu am pierdut pe cât am câștigat. Momentan. Hai, taci din gură. Am pierdut tot wipe-ul în puii mei, lasă, nu, hai să nu mai, lasă, m-am wipe-ul. Ieșim?
Hai să ieșim. Că e autobusul fix aici, frate. Hai. Ah, partea cealaltă. Sorry, gangster. Nigger. Bă, niciun de ăsta. Un Mamă, ce singur lag de- e. Ah, ce cel. Nane. Să n-ai combat, cumva. Vai Mamă, tu, cel- ma. Vai tu, Se ma. blochează. Bă, zic e aici, full. Ia. Acum l-auzi. Acauri! Acauri! E că aici, e că aici. Oh my god. E oca. M-am bine, bă. Ia aici asta. A Bă, plecat, n-a luat low grid, nu a luat nimic. S-a activat frame turret-ul, mâncați așa. Nu e decât un TC aici. Unde sunt eu acum? Ei, am ajuns la TC aici, adică. Nu e nimic aici. Vai tu, mă. Nu mai știu să că mă duc acasă. Ia aici. Ok, let's go. Păi și mergi pe altă parte. Vreau. Cum ar veni? Să-l descărcătură? Te duci la Nemo? Ne. Tu Nemo. Bă. S-a pus medul în mână. Poți să dau heal? Pot. Încă un barrel. Mulțumesc ala. Ița, nu te speria. Dacă îți dă ceva, țipi. Încă un barrel roșu. Și încă un roșu. Mă uit pe toate bazele astea și aștept să văd o rachetă cum vine spre noi. De ce nu tare aștepți? Vrei să întâmple? Nu vreau, îți dai seama, dar Așa pare. mai știi. Mai ne, mă. Hai că am scăpat. Da, pe mă uitam acum, mă, ce se întâmplă acolo? Du-mă să-i trag. Du-mă să-i trag! Vezi, bro, că ai trecut de baza noastră. Bro, unde mergi? Nigger. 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 Cine mi-a angajat, mă, pilotul ăsta? Nigger. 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 Stai, nu, stai. Băi tu, mă. Băi tu, mă. Ah, ok. Uite tureta noastră. Gata, mă. Hai jos, mane. Te dau. Dau în tine tare, hai. Ai luat low grid? The cozy. We are the champions. Momentan. Am luat 110 și n-am pus. Da, mă. I-am găsit după aia, dar tu n-auzi, bro. Erai copa, nu? Bun. Băi, tu, mă. Băi, pirania, toma. Băi, ăsta cu pirania lui. Băi, băiețelule. Deu. Îmi faci și mie, te rog. Rotare, Da. îți place când te ceartă o profesoară? Mamă, deci am venit să o împușc.
Same. Nu, deci ești narcisist. Așa mă, fie Radule, Ce? ai pe aici un cu ball can helmet. N-am făcut o grămadă. Unde? Pe acolo. Ia uite-l. We are the champions. My nigga. Nu e. Adevăr. Aha, aha. Right. Ce? Ce mă? Băi, rutare să ne Ce? așa în tine. Mă, ce? Ce banană, mă, băieți? Mi l-am pus Nu patul ăla. înțeleg. Mane, ce Păi, e asta? Ești cold? Păi, eu nu am chinul să de pat. Na. Mane, ai intrat babau peste noi, Mane? Că am intrat. Ah. De data asta chiar a intrat. Vai tu, mă. Vezi că te cam întinzi. Te cu... E cam joci cu puța pe lângă foc. Mă, nigger. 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 Avem acolo sus. În boxul la ăștia. Ah. Adu, logrit și scafte. Ce iată, mă băieți, ce iată? Api. Nu era Apia, nu? Yeti. A, iati, fă-te futa. Bă, Rudar mi-a dat nerf la ăla al meu. Ioti. Ha? Mi-a dat nerf la caracterul meu iar. Păi de ce? Că eram eu prea bun cu el. Și la goalkeeper și-a luat o grămadă de nerfuri. Mă, ce? Da. La Gagamaru. Nu te cred. Ba da, mă, bro. Dacă așa la nerf, nu mai joc. Și în ce fel și-a la nerf? Adică zi. Hai să văd. General chat, nu. Game up. Movementul să fie la fel, Gata. că dacă nu, bat piciorul. Goalkeeper adjustments. Hitbox 5 to 1.25. Adică mai mic? Nu știu. Dacă era mai mare sau mai mic înainte. Remove jumping mid-dive. Pune! Increased dive speed by 18%. Gen, sar mai repede Ok. în părți. Ok. Goalkeepers are unable to use flow. Besides Gagamaru while in the box. Ba, While in nu, the box? Nu, păi Gagamaru poate să dea. Adică eu pot. Da, În, poți. în cutie, Dacă că da, că e... Da, poți să dai tu, n-ai treabă. Ok, doamne ajută, gata. Mă bucur. Gagamaru, diving header. Hitbox size decreased. Gen, diving... Dar tu oricum foloseai abilitățile astea, nu? Ba da, diving header pe el folosesc ca să dau defend. Asta? La proști ăștia. Ah, da? La golurile lor, da, ăla foloseam. Diving header pe cealaltă size decrease la hitbox. Nu prea e Hitbox bine. duration decreased. De la 300 de secunde la 250. Scorpion Îmi dai tu, nu folosesc Scorpion Kick-ul. Numai ăla două. flow duration decreased by 5 seconds. E ok, oricum, și așa se ducea repede. Dar în fine, intrăm astăzi, dacă vrei mai târziu să-ți dai pop, să-mi dai gol cu ăla, să văd. Și la al meu. Și la al meu ce mi-a făcut. Futu in să-i fut. Ia. Deci urăsc. Unde e? Nelu Isagi, unde e Nelu? Neo direct shot, increase shot power by 8%. Meta burst point, ăsta e ăla, când salvam eu mingea, dădeam cu piciorul în să o prind. No longer bypasses iframes encounters. Nu știu, increase cooldown by 5 seconds, trouble kick așa. Ramduter, ăsta era când alergam eu. Readded iframes, gen acum când alerg eu cu mingea și că înainte mi-o fura, acum nu mi-o fură. Bun. Și increase cooldown cu 3 secunde, flow changes. Increase every flow shot power by 6% și Audurile lar. cancels E și flow un fel? now. Gen aia când ne dam eu cu piciorul tare, cații, nu? Închide flow. Ce skin e pe acau ăsta? Și Pizza a jucat cu Euchimia. Sau cu care juca? Treaba lui. Așteptăm să mergem pe Smoil sau...
Large încă e up. Nu cred că e nimeni pe large. Băgați codurile la large să vă uitați. Nu are rost să mergem pe largi. E enervant. E... Da, da, Ce? A, nu. Nigger. We are the champions. Tare nu suntem campioni. Mă! Mama, 50 de ăsta! Face mask-ul. Ciope. 50 protecții, ești nebun la cap. mama, Ia stai. Oh, bro, Mamă, heavy plate! Oh, oh 90. Cum ai fi fost să pui armor insert pe heavy plate? Într-adevăr, OP. Nani bunima. Nigger. Am revenit. Ăsta cu pui mai mouth. Radule, repară și mie, Tommy, o să te rog. De ce ați pus kit aici? Am făcut 3 holuri. Mă bucur. Așa și? Nu. Nigger. Și uitați-mă toți acolo, mâncați. Și le-am pus acolo. Mane. Cred că Ok. ok. Oh, Vrei mă. Dragon? Vrei dragonul negru și rău? Bine. E ok. Unii mai sunt așa. Da, unii mai sunt așa. Ne mai plac. Rare ori, dar... Ai pop. 141. Ce se întâmplă de... Pentru? Cred că sunt pregătit, că am ce trebuie. N-am largi backpack. Mai ai Radule pe aici? Ma. De la ce ai mărit? A, că avea apărut Radu. Nu! Am cardurile acolo. Vine acum, coaie, ce vrei? Doamne. Verificam ce mai am de luat, animalule. Nu poți să-i dai mount-ul rotarul ce ai? Mă. Ce banană e aia, bro? Bă, la Key 20 nu v-ați bătut voi cu aia?
Nu. Cum ar fi? Ștefan M6! Nu-l vezi pe Ștefan M6 și are și poză cu un țigan? Clar. Nu-i borcanul. Nu-i borcanul. Băi, bro. Eu sunt Dani Moca. Bă, ce bază are ăsta aici? Așa e, că-l chema și Ștefan. Nu e record. Am găsit 500 ăla nou. Nigga, I'm gonna rape you! Get to it! Get to it! I'm so strong. Easy. Ce la kill. Bă, să aduc 500 ăsta taf acasă? Să le aduc rotarul, bro. Mă, ce? Ce dracu ăștia aici? The fuck? Mă, ce reșorat ăștia. Chinese Lantern. Creek Storage Barrel. Mă, ce bază aveau oamenii aceștia? Oh my gosh. Oh my gosh. Thank you for the bash in my mouth. Thank you for bashing in my mouth. Thank you for pooping in my mouth, bro. Give me poop, bro. Give me poop. The fuck? Poop in my mouth, nigga. Poop in my mouth, nigga. Poop in my mouth. What? What? Poop in my mouth. What you Poop in my mouth. in my mouth? Uh-huh. In your mouth. Poop. Take a shit in my mouth. Who's gonna carry the boats? I'm gonna carry the boat. Nu, deci... Ce mi trecut și de pumnul ăsta ți cu ce poză are ăsta? Așa, mă. Tot zici, poop in my mouth. Ce ai? Ați plecat să luați bomboane? Nu. Păi de ce? Mă duc eu. Pare. Dar de ce dracu a pus așa mare distanță între astea eventuri? Cred că avem o șansă foarte mare să ajungem locul 1 dacă suntem pregătiți. Luați-vă și voi repede.
Poate facem acum. Acum avem nevoie de câte? De 3 de alea, nu? Sau câte? Mi-a luat de la 2, se pare. 2 medium? 2 medium? E, Și câte aveam nevoie? De 5 de alea mici? Mhm. Și nu se spunează pe aici. Bă, 1. Poate deloc nu e nimic aici. Vere, o bomboană! Eu am luat 2 bomboane Vezi? Ce? care erau pe piatră. Nu am luat decât 2 bomboane care erau pe piatră, în rest nimic. Mamă, ce troller ai României ăștia. E că mai văd una singură. A, nu e. Tot așa. M-am speriat. Dacă le-am mâncat. Bă, ce? Am mușcat o puță. Bă, vere, troller, ce s astea? Nigger! A, uite-le. Uite-le, abia acum le văd. Vezi că au un ăla în spatele tău, bro. Vine la papa! E un leacă de lag. Nu sunt sigur. Nigger. Bă, nimic. 0. Am mâncat. Am mâncat 2. Pe final de wipe, cred că deschidem și noi. Da. Și ne dă după Să luăm un ținem custom. prototype. Bă, și înainte mai țineți uite că făceam imediat. Făceam de la medium sau big. Da. Da. Dar la ultimul Halloween mi se pare că a fost de la cu M2. Sau de Crăciun a fost. Nu de M2, de... Da, de Crăciun e Așa RMG. Calendar, nu mai știu cum era. calendar. Acolo, mamă, ce Da, da. e acolo. Bă, dar backpack-ul meu unde e cu cardurile? Uite aici. E bine. Bine, bă! Ce rotare de întins atâta? Mă întind. Păi? Ce-ai pățit? Păi ce... Mai A fost luat și large. Vreau să fiu... Sunt deja. Pregăti rotarul ca niciodată să-și ia la buci. Nu făceau și Terminator atunci. Nu mai consum. Băi, deci eram fair convins cu aia că... Bă, mai țineți Cine- minte când erau ăia pe la noi pe roof? Și se Mamă, juca de- cineva la ăla? Bă, asta ziceam acum. Și eu la fel, mă gândeam, că se joacă cineva de la noi. Băi, eu mă gândeam ce face Tiț acum, ce tot îl mută, nu înțelegeam. Să urcă pe ruf, buf. Păi dar nu, păi dar tu știu că e singurul om care intră în mini. Sau în scrappy, singurul om care pilotează din echipă ca lumea. Și mă gândeam ce pui mă tu face când, na. O fi nu, care e ăsta? O fi cu noi în echipă? Bă, trebuie să fim primii, pare. Să cam trage spre ligă. Cu boltiuri. Și tu nu mai ai heavy ăla. Du-te repede și ia-ți heavy pot. Ca ai în cor, fugi de repede. După prima fază nu mai vrea. Ia să ne mai dăm ăla ca la videoclip. Bă! Moleculă. Ce tu zici, mă, molecula acolo? Moleculă.
Bă. Bă. Ce vrei? Moleculă. Se poate să mai vină poerigul ăsta. Bă. Bă. Bă, vere. Ce vrei, mă? Moleculă. Bă, auziți? Mă, care tot trage cu boltiul în continuu. Ăla de B. Bă, rotare, auzi? Hmm. Moleculă. Aoleu. Rotare. Bă, de am dat comandă de mâncare din aia acum ceva timp, unde e? Eu am dat comandă de mâncare din aia. Bine, bă. Bă! Bă! O să-i scoad retard, de-aia mă, nu vedeam alea mele. Unde e, mă? Ia, vină tița o leacă aici. Și hai, explică-mi. Cum funcționează? Deci pedala din stânga, pedala din dreapta, hai, explică-mi așa. E larg sau small? E larg. Ia zi. Hai. Da, mă, pe larg, ce are? Hai, spune, tița. Care, cum funcționează? Maneta, hai, pedalele. Hai, zi! În tranzit. Care-i frâna, care accelerația aia? Hai. Tare, trebuie să papuși de... Unde e cutia de viteze, tița? He. Mai încoace rotare. Automată, hă? Ah, ok. Și ce fac? Le apuc? Și strâng de ele așa? Da! Ok. Ciocanul în ele? Dacă dau cu ciocanul în ele așa, agresiv? Da, nu, o repar așa. Trebuie să dai palme peste ea. Este ce? Efectiv, nicio benzină nu se consumă când faci așa. Am făcut așa de 50 de ori și încă are 500. Uite în rezervor, frate. Bro, hai să jucăm ABA! Sure, buddy, ok. Bă, hai să jucăm... Hai să jucăm ABA, să jucăm toți cu ea. Uite și tu pe Smoil. Pe ăla. Pe Smoil! Vreau să ne jucăm ABA! Bă, băi banana. Oric one. E alarmă? Ce urât face alarma aia cu aia. Maradore, tu sari? Da? Sau... Acum ai sărit tu? Da. Moleculă. Vă place sunetul ăla? Mă, ăștia, RF Pager. Îmi fac pagere de la să angajați acum. Oil rig frequency.
Aha. Patru, șapte. 7, 6, 5. Smoilu Eric. Nu știu ce face pagerul ăsta, dar l-am făcut. Bă, va trebui să-ți aduc și eu la o grade de jos? Sau ai destul pentru 2 drumuri? E 500. Ok. Ce? Dar tu vezi cum face Rigu? Tremur așa. What the fuck? Așa mai trebuie să arunc când e o bază. Umilit. Nu, hai frate, Ai gata, nu fost? mai începem. Nu mai începem, Ai fost gata, umilit? n-am chef. N-ai chef? Na, gen... Hmm. Ipotetic vorbind. Eu e banal. Ipotetic vorbind. Mm. Restaurantare, râs. Până se întâmplă. Attaches to the ocean, large boxer. Bă, ce? Mă, frate, cum pui mei? Nu mai taci! Nu bal. Coaie, parcă vezi că se respondează la noapte. Și ce? Păi știi, e lumină acolo, mâncați așa. Și știți, cred că cum o să stăm, o să fim gen Snag as a bug. Acolo nu e drumul ăla, mâncați așa. Iau spazul? Eu am luat un pump. Ah, așa l-a vrut pampul. Da, nu. E dreapta sus la boxurile din stânga, unde e acau. Știi, sunt niște boxuri mai multe acolo. Nigger. L-am găsit. Să-l iau? Și eu dacă vrei. Dar zic că nu o să merită. Mai meriți un pump tot cu incend. Aia era clar, nu? Poate dăm raid defense. Dar nu, cine știe și ne folosim de el. Da, avem shotgun, trebuie, nu cont. Aoleu, dar mai... Am, dar mai dăm și mie o pauză. Bine, Radu. Uite, am bun clubul de la Kraken Bandit. Bă, trebuie să repar ce spui tu ăsta. E lag. Da. Hai taci de gură, nu mai zi. Lag? Ce se întreabă? Ce mai e rău? Fiu. Hai să mai facem un tichet la domnul Kenzo. General support. Poate nu merge ăsta tichetul. Am înțeles. Ma, dă-ți-mă orga de heli. Bă!
văd ce sar! Gata, nu mai era. Hai mă frate, rig mai repede! I-am zis lui Kenzo 23. Prietenul meu. Kenzo e Nu acum așa pe știe! spate, doarme sau stă să Unde vrei joacă să ceva jocuri. Nu face lumea report pentru... Decât la player face, nu zice de lag. Tere, cine crezi că să-ți facă la report pentru asta? Că duci un prost. Cine te host la ce server? Nu știu. Kenzo. Ia uite-l pe Kenzo, e pus pe Do Not Disturb. Admin, Trebuia să- senior admin și head admin. Pe head admin îl cheamă low fat. Să-l credem? Uite, și unul dintre admin se joacă Rust. În main menu. A, da. Ce respect. Măcar dacă era gen pe server, că apărea că Exploring Wilderness sau ceva dacă era pe server. În noiembrie se lansează Devil Hunter. Feriu să-ți placă, să vezi și iară să îmi dai dreptate. Ba da, poți! Uite! Nu e ca TypeSoul. TypeSoul era după Bleach, este după Chainsaw Man. Bro, nu ești OG. Și de ce a făcut ăla, mă, ca să Bă, auzi? Moleculă. Hai, că mai bine mergeam la largi, că și așa nu era nimeni. Stai să mai. Păi da, stai că Mai răbdare.
Ah, mini. Și băieți. Abone? Băieți pe aici, ce sunt ăștia, dar proștii. Păi și de ce nu ia... Păi cred că am făcut, sau așteaptă creatul. Cât sunt? Nu știu, că nu-i vă momentan pe toți. Am văzut decât un Hazi. Sunt cel puțin 2 oricum. Hai să mai bag coduri. Ăsta cât e? Max 8. 1, un Hazi, Arctic, văd. Văd fix Red Room, e deschis. Auzi și că no kiss, no TP and no pay to win. Păi nu e pay to win. Totul e pay to win. Ok. A, bă, cât de... A, bă. Ce dracu a plecat? A, acum au venit heavy. Da. Mă, ce fac ăștia? Da, hai, dă partajare. Ahora vine Helium. Mai erau Și așa. două ăștia. Nu văd ca lumea aici. A, băi, exhaust. Mă, ce? Da, bă. Ce? Hai. Hai că ne uităm după. Mă! Păi vii cum vedeți? Dă-i în față, dă-i în față. Nu, dă-i în față și dreapta. Stop. Așa, gata. Vei cum Hai. vedeți? De ăștia. Bă! Ah. S-a respawnat. Hai. Mă, ăștia cred că au murit vere. Bă, bune. Nu mai mergem la niciun rig. Ba nu, Mergem la al nostru și gata. Dați. Vere. N-am murit încă. Dar pare că se chinuie, mâncați așa. Cred că am murit Hai, prietenul vreau ăsta, să la dă vere. niște heavy. Bă, dacă e unul, mergem pe largi, vere. Așa pare că a murit prietenul lui. Da, mă, tu stai acolo Și și cum uite că automi? mergem pe smoil deocamdată. Ok, trage unul cu belty. Doamne. Dacă eram, eu nimeream. Sunt doi care trag. Vezi că intrăm, mergem fix la... Ești ok? Se dă aim. Bă, mai aveți mult până acolo? Are. Eu cred că a murit, e decât ăsta aici. Bă, vezi și asta, Cinuc. A, ba nu, stai, n-am murit prietenul lui. Sau i s-a stricat arma lui prietenului sau ceva. Bă, frate. Mergem pe smoil. Da, mă, dar ziceam, că erau easy. A, pe spate nu, mă uit în continuu, nu e nimic. Nici la dog, nici nicăieri. Nici docking, nici Pe nimic. helipad. Tu ține acolo smoilul până e ptița un sfert de drum, mai are un sfert de drum și te uiți după aia pe roof. Da, mă, uit. După aia când Da. ajungi tu acolo, mă uit pe doc și zic dacă vin... Da. Nu, nu. A, bine. Eu niciodată le deschid, bro. Da, în fine. Nu mai rău de deschidem, puii mei. Vezi, dacă sunt două, să deschidem amândoi una. E una câte una. Pune-l, cred. Deci nu Hai, trece. da. Du-te, mă, tu de aici, ce... Hai, mă! Ia uite-mă. Bă! Voi ați ajuns? Da.
Hai, fugi. Nu mă uitam la doc eu. Da. Vezi că urcă. Lasă să urce. Sunt cam mulți, bro. Vine unul. A, bă! Ară tare. Mai unul. Nu știu, bere. Pe ai ajuns deja? Păi mă uit, vere, să fie bine. Lasă-mă, stai acolo. Uite acolo în continuare. Loc, nu e nimic. Mă, ce? Da, să- Bă. Ce? Cred că a deschis una ușă. Stai. Mă, ești prost? Cred că o fi fost un om umpul, dar n-are cum. Trebuie să se trezească. Radule, uite, extraordinar de bine. Că nu mai fac nicio mișcare de aici până vezi voi. Nu. Urcă iară un prost. Coaie, nu mai moare! Mamă, dar bă, ce? Mamă, rotare, glumești. I-am dat 2 capuri cu pampu de la 5 metri și n-am murit! Ești trollerul României. Îmi dădea... Nu mai joc. Bă, uite-te, te rog pe cameră, că i-am dat 2 capuri cu pampu de la 5 metri. Ești prost la cap, cum să nu moară? Am fost sus. Avem destul de greu să mă duci atât. 6 HP, cica. Head. 6 HP. Nu, mai îmi bat picior, nu mai... E imposibil așa ceva. Poți să cobori. Dacă am ajuns să mor de la un scientist. Unde te ridici? Fuck. Ai destul? Să mai duci după ele încă o dată? Vezi dacă mai e loc de jos. Și uite pe camere. Că nu-ți faci kit. Dar nu, să nu-ți iei mare kit. Ia și tu unul, hai să faci ceva. Da. Uai, lasă-mă, pui mei, că nu mă supăr că am uitat să mă supăr că i-am dat 2 capuri cu pampu și n-am murit, nu înțeleg ce are, de ce... A venit barca. E băut. Cât sunt? Nu știu. N-am văzut, decât am auzit. Uite bine pe acolo. Vezi să nu te uiți pe largi, vezi că Eric 2 Da, mă, da, știu. pe large. Uite la toate nivelele, repede. E că stă moonpool. Că nu e nimeni sus, nu trage nici în scientist, nici în nimic. Nu sunt neautați în nimic. Și scientist sunt peste tot, gen. Ăsta e largiu, nu? Da, Oric 2. Primele câteva alea sunt de la Smoil. Restul sunt de la largi. Mamă, ce lag. Totul este Care e lag? untouched. Cred că e lag. What the fuck? Da, e lag. Tu ai avut lag? Încă e. Mai trage și... Mă, ce vor paraziți ăștia? Absolut nimic. Toți scientiștii sunt chill, sunt peste tot. Ia, vezi vreo barcă? Nu văd, nici aia e ideea, că nu văd barcă, dar am auzit 100% E că... lag în continuu, vere.
Pișeam și pe Kenzo. Taci! Nici E nu- parcă ești, voi sunteți, nu? Și s-a deschis o ușă, s-a deschis o ușă. Vă văd, s-a deschis o ușă, să știți. Undeva jos. Nu-mi pula atunci. Mă uit bine peste tot, să vă zic. Nu. Eu să nu, eu să stați amândoi până la omorâs pe ăla. Dacă o ieși. Încearcă să nu mai mori zombie. Știi. Încearcă să stai undeva unde nu poate să dea direct. Uite pe camere gen la nivelurile unde e imun. Da, da, absolut nimic. Da, mă, da, e ok. Da, că am fost prost, hai. Nu văd absolut nimic. E... Totul e chill, peste tot. Voi ați sărit de neori? Nu? Da, am auzit barca și am auzit o ușă cum s-a deschis La după. barca e, deci e cineva aici. Un film mai solo micuț prost. O fi. Am încercat să mă să de aici să mai așteptăm. Aha. Craft, lasă. Vine la voi, o să întiți acum urcă. Decât unul. Nu știe. Nimic nicăieri, fraților, nimic nicăieri. O aștepta ca... Nu, stai. E faza să pot să mă pun undeva unde pot să stau safe, să vă aștept. Auzi, Radule? Da, da, stai, L-am auzit. a sărit. Are papucii, cred că e naked, vere. Cred că e un naked prost. Ok, dă în cap un scientist să zici că e poison în puii mei. L-am auzit, n-are ceva în picioare, gen. Naked. Jos, nu știu pe unde. Ia uzi-l iar. L-ai auzit? Stare că Tăceți puțin. Ca să mă uit după el. Stai. Doamne. Nu știu, stai așa. Încerc să-l văd pe aici. Nu-l văd încă. Nu trebuie să te la ce nivele. El 2, Nici el 2. pe cameră, da, nici eu. Deci nu se bate cu voi, tragem scientist. Nu, scientist. Erau buni niște nade-uri acum să le avem. Sunt la etajul 2, cred că. Au sărit în apă unul. A sărit ceva în apă. Eu așa am auzit. Pe ce departe? E aproape de exhaust. E pe partea cu exhaustul. Pe 2 sunt 2, cred că. Da. Unul sub la red room. Nu, stai, nu. La camerele alea unde e gen o ușă și încă o ușă? Nu. Lasă. Se bate acum cu unul. Să duce la nivelul 3. Pe nivelul 3, pe scară. Să duce în sus pe nivelul 3, unde e green room-ul. Cred că vă green room-ul. S-a dus un scientist și gen se ducea după el. Că nu trage după voi. Voi sunteți pe helipad încă, nu? Da. Vezi să nu-ți dai pic așa în fel să-ți iei o grămadă de capuri. Sau să fii măcar pe fază să te retragi. Farmează. Nu are bandaje, e low. Nu mai multe meduri. Nu știu ce. Nu, calmează, te stai acolo. Nu i-am văzut absolut deloc. Și call-out de la Red Room, scuzați-mă pe mine, era de la largi. Am dat în greșeală. Mai în jos cu una. Pe bune, coaie, mă uit peste tot. Puse prost, nu sunt puse peste tot camerele aia de. Bă, să nu ne fac o schemă rotare să te verifici în toate camerele să ne spui dacă e să vină și la Crane. Da. Asta e Rick 2. Am ce căuta aici.
Cred că eu am fost. Cred că eu am fost. Cred că, vezi că scot camere de la ORIC 2. Scoate. Ca să nu mai... În tine? Sigur? L-ai văzut? Eu nu-l văd, să știți. Eu nu-l văd. L-aud, l-aud. Stai. Îl văd, e pe o scară. Hazi sus, la nivelul... E sus, acum sus, uite la voi, stânga, unde e crane, pe ăsta. Stai. Dă inspre voi acum. Stai, E foarte nu rău. se mișcă. E mort? Nu e, s-a dus în jos. Mă uit după el acum. Sunt. Să crouch! Sunteți voi. El s-a dus la nivelul sub voi. S-a dus la nivel. Îl văd. E mort. Bravo. Mă uit la voi, mă. Așa am văzut, decât unul am văzut. Mă uit în continuare. Hai, coboară cu mine. A murit unul dintre ei, de-aia. Sus, decibel, jos, mă uit spre mun, pull nimic. Unde s-a târât? Doc, nimic. I-ai dat finish? Păi era Hazi. Unde-i mă Haziu? Coaie. Mă sunt chiar? Unde-i la urmă, mă? What the fuck? Hazi. Trebuie să fi târât aici în inventuri? S-o fi târât, vedeți, aveți grijă. Băi, Vere, ce faci? Vere! Unde la întreg în mine? Băi, Vere, ești trollerul României. Băi, Vere, un de ăsta întreg am strigat la tine 10 minute. Doamne. Eu l-am auzit, dar nu mai contează asta. Eu l-am auzit, o fi fost pui mei. Hai, lasă asta cu... L-ai omorât și pe Radu? Nu. Bă, ți-am zis că mă duc în vid. Hai. E, s-a ridicat, la mine. Ești un lău acum, vrei de tu. L-ai omorât? L-ai omorât? Da, e mort. Nimeni sus. N-ar nimic. E luat tutul meu, de pe jos? Păi, dar dracu, nu știam unde s-a târât. Hai să mergem să dăm mare și gata. Doamne. Bă, nu mi-a luat bag-ul, stai așa. Dă-i drumul la... Vino și ia-mă, că să vă ajut la heavy. Dar dă-i tot lutița, Radule, dă-i tot lutița și rămâi decât cu kit-ul tău. Și backpack-ul de-l, dacă n-are el. Lași backpack. Tița, vezi că ți-a dropat, ți-l dă acolo, jos. Drop. Mă uit sub voi. Dar nu l-ați văzut, mă, că era gen fix deasupra, nu înțeleg cum nu-l vedeați. Cred că aveți unghiul ăla. Nimic. Uite, ia măcar redul. Care-i redul? Radu, ia backpack-ul. Ține redul, că nu cred eu că-l pierdem. Păi nu, mai am unul. Au avut ei. Ah, ok. Ei vin să-l facă. Da, dar venise fără blue. Mă, te Doamne, Vere și-a dat cumva sneak pe lângă mine. Da, nu știu ce se întâmplă cu scientiștii ăștia, dar eu sunt foarte dezamăgit de ce mi s-a întâmplat. 100? Ai kit-ul tău pe mine? Ba da, ți l-am dat. Da, noi n-am avea norocul ăsta. Da, l-am dat pe jos, se tăra. Dar nu știam, nu eram, dacă rapid s-a târât omul.
Nici nu știu cu ce să vin, ce să fac. Ia-ți un... Hai zi, mă uitam și ia-ți un ceva mai mic. Nu are nimic aia. A, păi... Da, pe jos? Da. Aoleu. Ia acolo. Oh, mă, mur, bă, mur. Mă, mur. 100 locuri de zis, nu? Mai mult poate. Să nici când ești aproape, să nici când ești aproape, că mă uit la Radu aici, nu las. Unde ești, Radu, Heli? Nu, mă prima pe aici. Te văd. Ține arma în mână. Iau belul. Să ne zici când ești aproape, Tița, da? Da, că e aproape și nu mi-a zis. O fi pămut, că nu-l aud. Păi da, da, uite, până iese o păruf, tu ești deja aici. Îți trebuie logrid acu sau mai ai? Închid ușile de la mumpuși de la ăsta. Păi dă-mi kit-ul, dă-mi ce ai din kit. Mai e o barcă oprită pe aici. Mai departe. Asta e tot ce am în kit-ul meu, n-ai... Nu ți-a Radu... Jacheta. A, jacheta e pe mine. Dă să-mi ia și jacheta și așa. Ah, da. Bă! Ne-a oprit o barcă undeva mai departe. E lag. Ai grijă, Radule. Nu e. La mine e o leacă lag. O leacă cam mult. Nu neapărat să-mi iau de-alea. Să-mi fac o leacă mai bine kit-ul. Ai reușit? Am lag, frate, stai, că nici în cor nu pot să intru de la lagul ăsta. Game și piciunile de server. Ai reușit? Mă pun pe defon până pe aici. Gata, vin, Mitița. Dai, sus, bravo, bravo. Nu, continuă în stânga. Hai, ok. E coct. Hai.
Dă repede, dă repede. Bă! Da. Nu știu, mi s-a părut că vine în mine. Eu și aud. Mă uit de bine. Dar nu știu ce să zic. Nu mă uit, mă băgat aici într-un spot și aștept. Venim, nu știu dacă am eu lag sau dacă are serverul lag. Bă, mai sus, mai sus, mai sus, Tița, oleacă, mai sus, mai sus, mai sus. Că vine muntele ăsta cu copaci. Nu știu dacă vezi de mine. Câte raid-uri să dau. Trebuia să-mi iau night vision și nu m-am gândit. Deci bine? Da, după. Le-ai dat la heavy, Radu? Vine un cargo, elicopter inbound. Ah, nu e... Scuzele mele. Radu, ești aici? Da. Venim acum. Suntem aici. Te vedem. După... că mi-ai spate dacă dam fi. Vezi că e un căcat raid, cred tu. L-am deschis, dar nu l-am mutat. Pe ce rămâne? Asta e. Asta e. Hai. Radule, Hai sus. nu cred că nu este nimic de închid dacă nu mă înșel, nu? Ce? Nu știu dacă nu este ceva de închid. Dacă mă înșel, habar nu. Bă, uitați-vă bine de vărci. Am Eu doar că mă cască, mănuși, buți și o jachetă. Ah, nu, e ok, e ok. Jacheta, poate insertul, dacă poți să mai dai și mie. Nu insert. A, da, ia, uite, ia. Uite insert acolo. Vezi că... Uite aici. Am, am. Nu știu, se mișcă. Păi se mișcă, i-am văzut. Pe camere. Mă, ce? Da, pe camere, am văzut cum se mișcă. Păi da, asta nu înseamnă că nu sunt, că sunt băguiți mereu. Bă, nu, chiar se mișcă, chiar, aoleu. E unul fix sub noi. Ai grijă, Radule! Carcă. Ești ok? N-am nimic. Au! Asta e boss fight, mâncați jucura. Trebuie să mă dau jos. Stai, Gata? totul bine? Uitați-vă. Mai așteaptă, mai așteaptă. Era ăla mai încolo. Cu spazul l-ați omorât? Da, da, cred că... Ăștia au fost. Da. Goana. Gona după loot. Bă, lasă bă și tu măcar unul animalului. Și am luptat 2.
Da, pe helipad e un căcat, nu e niciunul. Aba da. Bă! Eu n-am mutat niciunul, să-mi bat piciorul. Nici eu. Unul am apucat și tu de buni. Băi! Mai e unul. Mai e, nu e mort. Oh, oh. Bă, mai moare! Bă, n-a murit! Vine! E Piromanul! Asta lutez și eu, băga mea și piciorul, prea ați lutat. Da. Care mă, că ai lutat pe ăla de pe helipad în puii mei? Hai, coaie, că te-am văzut numele, credeam că era tu și erai tu. Pe care? Pe care? Mamă, deci dacă mă faci că ți-l te înjur. Dați-mi și mie gloanțe. Vrei gloanțe de care? Da, pistol. Si. Să vezi că am avut 50. Bă, nu e pe noi, nu e pe noi, sau pe noi e. A, mă zi, după tine a tras. Ia taci. Crouch, mai asta. E unul, e unul. E unul. Auzi-l. Eu cac. Nu, a alergat. Îl văd. Unde? Hazi, al doilea etaj sub noi. O să vie la scara asta. Da, la scara asta sub noi. Uite, îl văd. M-a lovit? Mama. E mort. A, tu ai tras. Da. A, tu ești. Mai nu. Ah. Mai e? Nu știu. Eu credeam că altcineva dă după noi. Nu, eu i-am dat. Taci puțin. Stați toți crouch, vă rog. Sunt crouch. Mama, tița. Bine, poți să mai faci. Gata? Ai răbdare, Oleaca. Hai să mergem pe 2 ieșiri. Cred că mai văd pe unul. Știi? Sau, aba nu e el, e el mort. Stai așa. Așteptați. Nu faci nicio mișcare. Și tu leacă. Nu cred că mai cred că ăsta a fost, nu? Dar nu știu sigur dacă mi s-a părut. Când am văzut pe unul. Hai că mă duc, mă risc. Da. Mai e unul. Pe partea mea. Pe partea aici unde sunt eu. Mai e unul cu... Da, știu exact unde zici. Are 2 secunde. Da, ține scara, unde trebuie să... Știți aia, ține scara de la Crane și eu mă uit pe partea cealaltă, cu rotarul. Îl văd de aici, îl țin pe prietenul lui. Ține tot ce înseamnă crane, tița. Și dacă vezi orice, îmi spui din instant. Îl văd, sub mine! Taci. E mort. Bravo, perfect. Cred că e mort, stai. Nu e mort, cred că. Nu-mi vine să cred. Nu știu cu ce mi-a dat, dar mi-a dat instant. Cap. Ce avea... urât. Cred că are 3... Am nevoie de bandaje. Lași push-up pe ăsta. Nu pușea nimic, cred că are... Încă-l văd. Unde? Același loc? Da, același loc. Același loc unde a tras după mine, îl văd, i-am văzut piciorușele. 2 hituri? Îl văd încă. Vine. Nu. La tița? La aici, la leader. Fix aici. Nu vrea să văd, ce ai ideea? L-am văzut iar. Taci, fere. Ok. Ești low? Nu, sunt mort. Mai era unul.
Sunt doi. Păi Firiș de ăsta a stat ca un mui Taci, acolo. taci, taci. Mă uit pe cameră, vă zic. Taci! Că nu știu ce are pe el cu aia, are... Unul hazi, da, unul hazi, erau doi cu aia, nu știu. Îl aud sub ptița. Îl văd sub ptița. E la green room. A trecut de green room. Fuge, a fugit, a fugit, a fugit. Sunt doi, vere, sunt doi. Știu! Ptița ține crane-ul. Să mai poate urca pe altundeva pe dreapta, în afară de crane și... Vezi că e acum sub tine, să știi. Nu. Știu bine rigul ăștia oricum. A deschis o ușă. Vine la față la green room. Sare. Mă distrage de undeva. Uite-te, uite-te, uite-te! Se duce pe crane, la crane, se duce la ușa de la Mini, crane. mini, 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 mini! Îl împușcă pe el. S-a băgat în mumpul. S-a băgat în camera la mumpul. A plecat meniu, i-am dat și eu câteva hituri. S-a băgat în camera la mumpul. Mănânc acum. E low acum, să știți. Dar pe ăla cu headrest... La al doilea, taci, taci! La ce nivel te omoră pe tine, Radu? La screen. La crane. A dat rotit pe mumpul. Auzi pe al doilea, în dreapta, spre vest. Auzi, auzi, sare! Sare undeva! În dreapta, spre vest. Ăștia pleacă, cred că vede. Niciodată. Poate să se duce pe la chestia aia cu foc, Radu? Există vreun geam? Sare, sare undeva sub mine. La green room acum iar. Sare ca prostul, faceți gălăgie intenționat, cred că. Da! Face gălăgie intenționat. Vine pe la crane, unul. La crane. La cutia roșie. Aș știu unde zici. Acum pe culoar. Urcă sus pe crane-ul ăla, crate-ul alb. Nu-mi vine să cred. Pentru un pixel mi-a 5 capuri. Nu trebuia să dai, Radu, repush. Nu trebuia să dai push. Păi nu știam, vere, am crezut că e decât ăla. Dar nu trebuie să dai, hai. Ăsta tiță. Hai că se ridică dacă e. Cu norocul nostru. Eu ca la tine acum. Joc. Mă, dă-l dracu, a făcut asta din prima parcurul. Frate, s-a urcat în dreapta. Trăgea la în urcat stânga după- după mine, s-a uitat și în urcat dreapta. de De la- unde pui mei? De la exhaust. Ce vrei să mai țin? Unde vrei să mai... Am întrebat pe Radu dacă poate să urce pe acolo și nu mi-a zis, nu mi-a răspuns nimeni. Păi nu știam. Nu eram sigur. Hai, mai avem red card, nu? Le-ai adus acasă. Mamă, frate, cine crezi că mai joacă? Nu mai joc, mai fac o dată PvP și ies, îmi bag piciorul în el. Ai adus ăla, nu red-ul. Poftim? Oh, ce ai mă, nervosule? Mergem pe largi atunci, gata, ce dracu. Da, uite. Da, frate, eu am zis că țin, în pui mei și am Am ținut. zis push brain dead, vere, știam toți că era un băiat cu headrest, numai ăla da pic. Nu știa nimeni. E, păi și atunci era bine să stăm acolo, ca proști să aștept. Nu era. Ai el? Hai, Cine joacă MP5 cu incendiare pistol bullet? Ca să dea mai mult damage, vezi? Și mai dai și instant triple. Instant, bă, da, instant. Păi și mie la fel mi-a făcut, mi-a double, nu am avut timp de reacție. Ce pui mei.
Ia uite, player, you, head. Era bine veri dacă mai era unul. Că noi suntem trio pe ăsta. Da, și erau... Da, nu mai vă zic că am tras în ăla atunci în continuu. Trio erau și ei. Nu era bine să fie gen ceva Matescu să ne ține și pe noi, pe cameră sau ceva. Dar n-ai cu cine, veri. Nu le place jocul, nu vezi? Incredibil. Le place să joace Roblox. Auziți? Mm. I-am tras lui ăsta. L-am lăsat de la Uplayer, stai așa. 61-35, după aia am tras încă o dată și de la 35 s-a dus la 73. Viața. Ce? A, păi da, am mâncat. Coaie, în timp ce, nu înțelegi că în timp ce trăgeam în el? Ah, păi nu cred După că aia te-a